phantom and strong. Hei, salutare vulpițele mele, eu sunt Roxy și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vă facem din nou partea doua la 24 de ore într-o culoare pe Avachin Live. Data trecută am văzut că am strâns foarte multe vizionări și destul de multe like-uri, pot să zic. Și așa că am zis de ce nu, să fac și partea a doua. Dacă vreți și partea a treia, nu uitați să apăsați din nou butonașul de like și să vă abonați la canalul meu dacă încă n-ați făcut-o. Deci da, au trecut câteva zile de când am mai postat, așa că m-am schimbat, dar nu contează. Ok, deci astăzi facem 24 de ore în culoarea galbenă. Vreau să văd cum o să iasă acest video și dacă am lucruri galbene, pentru că da, eu nu prea am. Dar hai să vedem. Ok, să mergem la customize. Să spun că vreau să ne facem aici un caracter nou. Ne-a picat o fată extraordinară. Hai să facem repede caracterul, să nu dureze prea mult, dacă tot. Ok. Aici nu o să umblăm. Hopa, scuzați-mă. Nu știu cum iasă așa. Ok, iasă ok. Niciodată mă pricep. Ok, să vedem dresuri, dacă am ceva galben. Da, nu am. Am pe asta. Dar nu este galbenă, din păcate. Așa că să vedem outfit-uri, dacă avem ceva galben. De ăsta. Ăsta ar merge. Simple, da, nu? Ok, super. Asta este ok. Ce-i drept este ok. Să vedem dacă avem top galben. Aveam pe ăla, nablete. Uite un portocaliu, dar da. Noroc. Ăsta a fost noroc. Uite și putem să ne punem patinele ăstea, pentru că da. Altceva nu am. Sper să am un hair. Da. Uite, ăla. Ăsta nu știu dacă se pune. Am pus ăsta. Asta. Ăsta. Ăsta. Ăsta este ok aici, drept. Uite și ăsta. Este ok. Sau hai că lăsăm pe acesta. Ok, pe cap, nu știu dacă am ceva, să vedem ceva accesorii, ceva. Da, asta cu bluri. Asta nu mi pun. Da, așa arăta prea ciudat. Ok, deci cam așa, o să vedem ce anume ne punem. Ne punem fashion. Da. Și hai să scriem aici ceva. Data trecută nu cred că am scris, dar mă rog. Deci, dar mi-am schimbat tastatura cu poza de la canalul meu. Asta este poza. Hai să vedem. Așa, 24H. Yellow. Sau să scriem galben, că poate unii nu știu. Engleză. Putem pune și o inimioară? Sau nu lasă. Confirm, ok. Iar acum, ca de fiecare dată, mergem pe o mapă să vedem dacă găsim din nou o persoană sinceră, cum a fost acea fată care s-a abonat și la canalul meu. Ok, să vedem. Avem aici câteva, acolo este un băiat. Asta nu, întreb asta Alina, hai să fac gata la prieteni. Whisper. Sper să nu fie Africa. Ok, hai să vedem. Uite, mai intra și Andreea. Trebuie să începem și pe asta. Bună. Ok, deci ne-a acceptat cererea. Și văd că ne răspundem. Ok. Hai să scriem. Dai o notă. Hai să
dacă o să ne dea o notă. Asta Lina, văd că nu ne răspunde, din păcate. Ok, hai să vedem ce notă. Opa. Scuzați. De cât până la cât? 1 la 10. Spune că ne-a dat cineva cerere. Narcis ne-a dat băiatul acesta, să-i acceptăm dacă tot. De la 1 la 10 să vedem. 9. Ok. Însă. Haide, încarcă-te, de ce nu se încarcă? Spune că am mai scris ceva, dar nu știu ce. Nu-mi place fața. Fața? Oh, mă, că am uitat face-paint-ul. Nu, să ne punem acum. La beauty. Se bine și un make-up. Și face-paint-ul meu preferat. Unde este? Unde este? Uite, acesta. E, acum. Așa, ok. Și acum zicem. Salută YouTube-ul. Hai să o să apare în video. Hai să scriem că astăzi îl postez. Pentru că chiar astăzi îl postez. Și scriem dacă vrei te poți băga în grupul nostru pe Instagram, pe Insta. Nu uitați că și voi vă puteți băga în grupul nostru, Vulpițele, doar trebuie să lăsați Instagramul vostru în comentarii sau dacă comentariile sunt dezactivate, o să vi las eu, mă căutați în mesaj și vă pot băga dacă vreți. Câți abonați ai? 21, parcă. Momentan, cine știe, pe Insta mă cheamă Sorina Tot. Pe bune. Pe bune. Super, acum se trezi și Alina să vorbească. Ok, deci cam asta a fost și cu acest video. Nu uitați că dacă vreți și partea a treia, vă puteți abona la canalul meu dacă încă n-ați făcut-o, să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!